Centrul Cultural Pastoral Sfântul Iosif Mărturisitorul din Sighetul Marmației a primit astăzi primii vestitori ai nașterii Domnului. Concertul Crăciun în Maramureș, organizat de protopopiatul Sighet, a reunit 14 grupuri din parohiile de pe văile Izei, Marei, Cosăului și Vișeului. Au primit colindul Preasfințitul Părinte Iustin, episcopul Maramureșului și Sătmarului, și Preasfințitul Părinte Arhiereu Vicar Timotei Sătmăreanul. Au făcut urări de sănătate și belșug grupuri corale și de colindători din Sighetul Marmației, Budești, Breb, Sârbi, Bârsana, Oncești, Strâmtura, Mara, Săpânța, Rona de Jos, Călinești, Glod și Vadu Izei. Evenimentul s-a aflat la cea de-a 20-a ediție. Preasfințitul Părinte Iustin a oferit daruri tuturor colindătorilor și i-a felicitat pentru râvna lor de a aduce mai departe acest tezaur al culturii și spiritualității românești. Participă peste 400 de colindători, copii, tineri și maturi din parohiile de pe Valea Marei, de pe Valea Coseului, de pe Valea Izei și de pe Valea Vișeului și cele două coruri importante din municipiul Sighetul Marmației. Sunt 14 parohii, sunt implicați preoții, profesorii de religie, colindul împreună cu straiele lor tradiționale, parcă e cel mai frumos din țară. Crăciunul în Maramureș este cel mai frumos, iar Părintele Nicolae Steinhard a numit Maramureșul țara Crăciunului. Pentru prima dată am organizat concertul în sala Episcop Dr. Vasile Stan, sala festivă, care are o solemnitate specială, este aproape imperială. De altfel, construcția aceasta este înălțată pe timpul Imperiului Austro-Ungar și are ținută imperială. Ca și maramureșenii, ca și credința lor împărătească, ca și ținuta lor românească și credința lor strămoșească. Este o bucurie foarte mare și este o, aș îndrăzni să spun, o încununare a ceea ce s-a petrecut aici la Centrul Cultural Pastoral Sfântul Iosif Mărturisitorul prin restaurarea acestei clădiri care a devenit o adevărată bijuterie. Considerăm că acest concert de colinde va fi o mulțumire bunului Dumnezeu pentru că ne-a dat această posibilitate să restaurăm această clădire imponzantă, care este proprietatea a Episcopiei Ortodoxe Române a Maramureșului și Sătmarului. Prima ediție a concertului Crăciun în Maramureș a avut loc în anul 2003.